Ei bine, dacă ați văzut prima parte a interviului, acum vrem să vă arătăm și pe cea de-a doua, pe care marele sportiv Marius Niculae ni l-a oferit. Ce are asta, după ce iubita lui a fost surprinsă de paparazzi, s-a rătuns de cu alt bărbat. Greu moment. Ce sfaturi le dai celor care vor să devină fotbaliști? De ce trebuie să țină cont ei? În primul rând să își dorească să ajungă acolo, pentru că asta e un lucru foarte important. Apoi să fie serios, să muncească zi de zi, chiar și în plus, dacă poate să facă. Pentru că am un exemplu acel cu care am stat în cameră și știu că muncea și înainte și după antrenament Cristiano Ronaldo. Probabil nu o să ajungă toți Cristiano Ronaldo, dar asta e cheia succesului. Ți-ai dori să fii ca Cristiano Ronaldo? Cine nu și-ar dori să fie ca Cristiano Ronaldo? Și cu cine mai erai prieten foarte bun? Păi și la Sporting am avut un... Vorbesc în Portugalia, că tot a venit vorba de Portugalia. Am avut o echipă și un grup foarte unit. Eram prieten foarte bun cu Sapintu, cu João Pinto, cu Beto, cu Nelson, care și acum e antrenor la Sporting cu portare și mai mulți. Aveam un grup foarte unit. Tot la fel ca la Dinamo, asta a fost, am avut un noroc din punctul ăsta de vedere, pentru că adaptarea a fost mult mai ușoară, m-am integrat imediat în grup și atunci m-am simțit ca la mine acasă, să zic așa. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Ce fotbaliști îți plac acum de la noi din România? Care ți se par și buni și cu potențial de a ajunge foarte sus? Am câțiva favoriți. Chiar astăzi m-am întâlnit cu Ali Bek. Ali Bek este un jucător bun? Un jucător talentat. Chiar și cei din Portugalia m-au întrebat foarte mult de el. La Dinamo sunt... Acum am văzut un jucător tânăr care are potențial, cum este Costache. Patrick Petre, deși este împrumutat, dacă o să aibă altă mentalitate referitor la viața extrasportivă, cu siguranță are calitățile de a ajunge foarte sus. Hanca, care mai este la Dinamo, Nedelcearu de asemenea. Dar nu mai tu știi, mama, ce-ar mă raport eu pe sub piele. Când drumul e greu, mama, devin o fiară între stele. Care a fost cel mai important moment al tău din carieră? Au fost mai multe. Cel mai important. Mai important să joci o finală de cupă UEFA cu trofeul pe masă. În cariera mea de fotbalist, ăsta a fost momentul cel mai important. Din nefericire, nu am reușit să o câștigăm, deși am jucat pe teren propriu cu echipa la care activam în Portugalia, adică la Sporting. Vreun regret din cariera ai avut? Da, am avut mai multe regrete la accidentări, pentru că dacă ești accidentat, ești din ritm, ești din formă, muncești foarte mult să te recuperezi. Meniul e mult mai strict decât atunci când te antrenezi normal și e sănătos. Zi-mi din colegii de la Dinamo, care era cel mai pus pe șoti perioada în care jucai tu la Dinamo? Gianni Chiriță, știți cu toții. Gianni Chiriță era cel mai simpatic, el ținea atmosfera, că între noi se făceau foarte, foarte multe glume. De exemplu, Gianni Chiriță odată a terminat antrenament într-un... mai devreme, special ca să ia cheile din buzunar lui Fane Preda, să-i mute mașina în altă parte și să le pune cheile la loc. Cum a reacționat colegul care nu și-a mai găsit mașina după ce a terminat antrenamentul? A rămas șocat, a vrut să sune la poliție, o căuta prin parcare, a crezut că a parcat în altă parte, întreba în stânga și în dreapta, bă, știți, sigur că am parcat aici, nu se poate să-mi fure mașina din parcul Dinamo. Și până la urmă i-a spus unde e mașina, dar ne-am amuzat copios. Dar voi știați dinainte de ce a pus la cale Gianni Chiriță sau ați aflat atunci? Noi știam ce pune la cale, că am fost complici mai mulți. Zi-mi dacă îți mai dorești ceva în momentul de față, în carieră, să faci mai mult după ce ai încheiat cu fotbalul. Păi, tot legat de fotbal, am început ca agent de jucător, ca impresar.
de câteva luni tot merg la meciuri la copii, mă plimb și în străinătate să văd jucători. Tu cum ai stat departe de cluburi? Pentru că fiind tânăr, na, îți dorești să și ieși, nu? Da, într-adevăr, suferam pe vremea aia, că stăteam în cantonament, dar aveam altfel de mentalitate, știam ca să reușesc trebuie să fac aceste sacrificii, pentru că nu este ușor. Lumea te judecă, uite, joacă 90 de minute, dă un picior o minge și câștigă nu știu cât. Dar lumea nu știe câte cantonamente se fac, câtă muncă e, câte sacrificii sunt, că până la urmă sunt foarte multe sacrificii. Ca profesionist, jucător profesionist, jucător profesionist trebuie să fii 24 din 24, 7 zile din 7. Să știi ce mănânci, să știi ce bei, să știi la ce oră te culci și așa mai departe, ca să poți să dai randament la antrenamente și la meciuri. Când ai început să joci fotbal, ți-ai dorit să ajungi ca cineva anume? Adică îți plăcea de un fotbalist foarte bun de la noi și îți doreai să-l urmezi, să fii la fel de bun ca și el sau chiar mai bun decât el? Da, cum erai mic, visezi. Visezi să ajungi ca jucătoria.